Ștefănescu. Scuza-mă puțin că l-avem pe domnul Becali la telefon. Bună dimineața, domnul Becali. Bună dimineața. Bună dimineața. Domne, ce jucător ați luat? Aveți ochi, domnul Becali. Ce să mai? Ce al dumneavoastră, al dumneavoastră? Hai să spun ceva. Nu că va fi bine, că să știe toată lumea. Coman, pe data de 9, trebuie să ducă semne de contract. Noi am semnat, deci Coman e gata. Deci nu mai avem ce spune. Cât ați luat până la urmă, domn Becali? Că am văzut mai multe sume. 5.250.000. Să fie primiți, cum se spune. Domnul, să amin. Deci ăsta, Ștefănescu, voi să vă uitați la golul care l-a dat la golul 2. Da. Doi, voi uitați-vă că cine... Deci ăștia sunt mari jucători care ei văd ce nu, adică care văd lucruri electronice, adică de joc electronic. Adică el nu a dat, bă, dau la poartă. El a văzut, bă, bag mingea în poartă. Bă, înțelege, nu a dat la poartă. Da. El a băgat mingea în poartă. Că majoritatea jucătorilor trag la poartă. Este execuție de mare fotbalist. Mari jucători bagă mingea în poartă. Exact, adică domnul Becali. El a băgat-o la sigur, el a văzut cularul și a dat în poartă. Exact, domnul Becali. Aveți cea mai mare dreptate. Execuție de mare jucător. Pentru că acolo nu se aștepta nimeni că să dă la poartă, adică dă la poartă, dar nu ca așa cum a dat el. Bă, o bag acolo unde ia gol și intră acolo mingea. Mhm. Deci el e mare jucător, el va pleca probabil pe clauza, că am băgat-o 10 milioane, avea o vârstă și am zis, dar el nu va pleca sub 10 milioane, nu se va mișca de la noi. Da. Nu e și credeți-mă, mă uitam la el, are o calitate, eu cred că îl va depăși și pe Coman într-un an la FC. Asta e părerea mea. Păi dar el l-a depășit acum, pentru că are ceva, Coman și el, Coman driblează mai bine ca el. Dar Coman dă la poartă. Coman trage la poartă. Ăsta dă gol, da, în poartă. Uh-huh. Nu trage la poartă, dă gol în poartă. Bagă mingea în poartă. Uh-huh. E diferență. Așa este. Că dacă tragi la poartă, tragi într-unul sau tragi pe deasupra. Sau cu tare, se numește la portar. Alta e că o plasezi și o bagi direct în poartă. Știți cum a fost execuția? Aveți execuții din astea la mari jucători la, da, campionatul european? Vreau să spun un lucru. Nu, nici la mari jucători, rar sunt mari jucători care fac asta. Uh-huh. Că sunt unii jucători foarte mari, dar tot trag la poartă. Da, adică așa chestiunea asta ce a făcut-o el, raționamentul ăsta, care golul ăla 2, e ceva care la rar și chiar la mari jucători nu vezi. Eu vă spun că eu n-am văzut jucători cu calități în ultimii ani la dumneavoastră în echipă ca acest Ștefănescu. Eu n-am văzut. Nu, n-am avut. N-am avut. V-a încântat, a? Pur și simplu v-a încântat. Păi da, bineînțeles. Numai că Horia Vestu, acum, eu, că trebuie să revenim acolo unde ne doare, că dacă vorbim așa ne lăudăm. Adică, eu sunt obligat, eu care bag milioane, eu în fotbal, vine unul care zice, băi, eu sunt burleanu, eu am venit de nicăieri, că m-a dus pe mine Coldea și securitatea face și drege. Vine Coldea, că mai ne-a lăsat nouă pe cap, dar să vedem cum o să putem să scăpăm de el. Sau poate nu scăpăm, dacă își vede treaba lui, nu lase în pace pe mine. Adică, băi, păi eu sunt pe situație acum, păi eu am și pe Musi și pe Tavi, cu care vom juca. Dar în cupele europene, eu vreau să joc cu jucători maturi. Uh-huh. Și eu vreau să iau campion. Cel mai mare ghimpe a fotbalului românesc este regula asta. Deci asta este concluzia mea. Ghimpele fotbalului românesc. El spune, că dumne, că să vorbim. Adică a zis, eu vin să vorbesc. El băiat rău nu e. Că se vede după fața lui, se vede când a dat medaliile, îmbrățișează oamenii. Se vede că are o anumită dragoste, nu-i rău. Da, chiar, cum vi s-a părut când v-a dat medaliile la jucători? Cum vi s-a părut Burleanu, chiar? Băi, el mi se pare un om de calitate, adică mimica lui, gesturile lui arată ca un om bun, ca un om de calitate. Și cred că așa este. Numai că, ca fiecare om are păcatul, ori a mândriei, ori influențat de joia din jurul lui, că dacă Voichin conduce... Și cu Stoichiță, bine, Stoichiță e băiat deștept, Stoichiță, dacă ar fi după el scoată, bă, pentru ce ne certăm cu Gigi și cu tot fotbalul? Uh-huh. Dar Voichin, probabil, care el se crede că el e deștept și spune Voichin, uite, domne, cu tare statistică... Voichin e conducător, sfătuitor din umbră. Păi care el zice, dai stea, bă, băi,
Și eu dacă o să mă duc, el o să zic așa: păi domn Becali, uitați că ați luat bani pe mat, băi, eu nu vin să vorbesc cu tine așa, să-mi arăți cât de deștept este Vochin și cât de deștept sunt oamenii tăi și cât de băi bun sunteți voi de ne învățați pe noi management și ne băgați banii în buzunar că nu știm să facem noi. Sau atunci facă bă și la echipa națională U21 dacă vrei să luăm bani pe jucători. Dar nu, voi nu băgați. Ne obligați poate pe ajungeți noi, la consens, este... domnul Becali. Poate ajungeți bă, la consens. Bă, Horia, ascult ce spun eu. Dacă ajungi la consens, nu mă interesează federația să facă ce vrea el, să conducă cum vrea el, cu Vochin, cu cine vrea el. Nu este problema mea. Problema mea e FCSB. Și dacă nu va face asta, am vorbit și cu Rotaru acum 10 minute. Deci, băi, vrei, facem sau nu faci? Sau suntem găinari și sclavi? Și a zis, bă, Gigi, noi, el se întâlnește rând cu el. Să văd dacă merg și eu. Eu i-am spus lui Vali, bă, spune-i, există rezultat final? Sau vrea să-mi zică cât de bine e regula și cât de frumos și ce cu tare și cum să dezvoltăm noi și cu tare? Duceți-vă, domnul Becali, la întâlnire. De ce să nu vă duceți? Bă, da, bă, Horia, dar dacă mă duc, dacă are rezultat, dacă spune lui Vali, da, dumneavoastră, are rezultat, mă duc. Foarte. Și când e întâlnirea? Când e întâlnirea? Când e întâlnirea? Dacă nu vrei, luni. Bă, dacă nu vrei, atunci hai, bă, să facem război. Și gata, dacă tu angajatul nostru, tu ești împotriva noastră și ai luat niște trepăduși pe acolo, care votează ei, cum zici tu, împotriva noastră, care n-au niciun interes ei, de fapt. Apoi atunci, haide, bă, război. Și războiul, spun eu ție, o să fie război cam greu. Pentru că o să facem de toate plângile. Am spus, bine, mă, lasă-mă, că eu, chiar dacă nu sunt eu plângăcioș și de astea, fac eu plângeri de toate. Și cer eu și toate alea și firmele lui Dâncu, ce bani a dat, toate contractele, că sunt membru și trebuie să-mi dea. Dacă nu plânge de abuz în serviciu, că nu îmi dă bilanțul... Adică am înțeles, adică îi declarați război total cu toate armele din dotare, domnule. Bă, stai puțin! Bă, fac altă federație! Îmi scriu altă federație care o să fie legală, cu membrii care sunt înscriși în registru. Și după aia o ceri dizolvarea ei și intrarea în funcțiune la federația nouă. Dar ce părere aveți de hotărârea Tribunalului București asta? Păi nu e tot, băi, Horia, voi înțelegeți greșit, că ei vă duc pe voi în eroare, ca voi să înțelegeți greșit și ei vă dă vouă ce... Păi explicați-ne dumneavoastră, că vă pricepeți la astea. Eu, nu e vorba de hotărârea Tribunalului București, că acolo le-a respins modificările. E vorba de hotărârea înaltei curți, care curs în interesul legii, practică unitară. Adică, domnule, se dădeau tot felul de hotărâri. Și atunci s-a făcut o recurs în interesul legii, practică unitară. Adică nu mai există de acum încolo cu un judecător spune că așa, altul cu altul așa, la altul la rad așa, la București așa. Înțelegi? Și atunci ei, e vorba de aia care acolo spune, domnule, ca să te constitui, trebuie, și ca să iei hotărâri, trebuie cu membrii înscriși în registru. Și acolo mai sunt doar câțiva. Ei au vrut să facă o modificare în statut cu membrii ăia vechi, vreo 13, a făcut o adunare generală cu 13 membri vechi, care unii nici nu mai sunt membri, înțelegi? Deci ei și-au dat seama de au făcut-o pe ascuns noaptea ca hoții. Bine, să facă și noaptea, să facă și ziua, să facă și la miezul nopții, să facă ce vor ei, să devină din oameni care n-au avut niciun ban, milionari, le mai dau voie să mai fure și încă 10 milioane, treaba lor, nu mă interesează. Băi, lăsați-mă în pace să-mi fac treaba pe banii mei. Nu mă obligați pe banii mei. Vreau să-mi fac echipă de Champions League. Vreau să-mi fac Morișca. Morișca înseamnă că am 3-4 meciuri în campionat care să-mi joace mie jucătorii mei, care să învețe relația de joc, bă, criminalilor. Bă, ce am ajuns prostul vostru? Că mă opriți după mine să pun U21? Păi bă, vreau să-mi joc, să pot să-mi fac jocul meu în Liga Campionilor, să-mi iau banii mei, mă, ce fac muncă pentru tine, mă? Ce am ajuns binefăcătorul tău și la cheremul tău? Bă, asta e inadmisibil, mă, tata, așa ceva. Deci, nu vă interesează ce fac să scoată regula under? Bă, nu mă interesează și chiar dacă mai vor încă 25 de milioane, treaba lor să facă ce vor. Asta nu zic, deci dacă scot regula, au pace cu Gigi Becali.
pace cu mine și le votez și toate statutele și să mai facă și încă un mandat Burleanu și încă 5 pe viață. Nu mă interesează, n-am treabă, că nu mă afectează cu nimic. Dar dacă mă afectează război cu toate chichițele și cu toate mijbașurile... Da, am înțeles, scoateți artileria grea, cereți contracte, poate, cereți audit poate, la federație. Da, să vedem tot, prime, cum, ce fel, cine și-a dat, cum și-a dat. Cui a dat contracte, federația, Burleanu? Păi, dacă am dat lui Vali ordin, băi, tu acum ești în comitetul executiv, da, bă, acolo te-am pus eu, nu ești de capul tău. Vezi, acum tu refuzi prima. Păi cum să refuzi prima? Spui că e prea mare. Păi și cât are primă, că habar n-am. Nu știu. Bă, nu știu. Aha. Bă, nu știu. Și ce a zis Argăseală? Cum s-a refuz domnul Becali prima? Bă, mi-a zis cum adică să refuz? Păi refuz prima, spui că e prea mare. Tu ești membru executant și tu participi la administrarea federației. Că asta înseamnă... Bă, Corea, membru în comitetul executiv înseamnă că ești administrator. Asta înseamnă, ca să înțeleagă lumea. Uh-huh. Deci tu ești administrator, Vali. Tu spui așa. Eu ca administrator cred că e mare prima. Eu nu o refuz. Am înțeles? Da, că da, eu da, sub planță am eu motiv să fac eu plângeri, eu. Păi bă, ăștia-și dau ei între ei? Cum adică-ți dai, vă dați voi înțeles. Între voi? Scoate bă, regula, are pace, bă, scoate plângeri, regula, are bă, pace bă, cu Gigi Becali. Bă, nu scoate bă, regula, bă, război total și gata. Bă, tu ai văzut col de acum s-a crezut mare? Ai văzut în ce clinciuri a intrat acum? Nu există, nu mai există oameni mari. Ați văzut și noastră, domnul Becali. Băi, l-a interesat pe cineva că face col de afaceri? Cum mă, face? Dar lasă oameni, nu-i mai băga la pușcărie. După ce tu faci afaceri, bași la pușcărie oameni. Păi stai mă puțin, că Dumnezeu nu te lasă așa, mă. Poți afacerea ta, că e normal, ești general. Deci, domnul Becali, nu renunțați la scoaterea regulii sub nicio formă. Bă, Coria, vreau să-mi fac echipă de Champions League, nu înțelegi? Vreau să joc cu Maccabi Haifa. Vreau să joc cu jucătorii care vreau eu, nu că mi-l impune Burleanu pe cine vrea el. Bă, nu înțelegeți? Și ce să vă mai zic? Da, e clar, e clar. Dar explicați-mi și mie, pe înțelesul oamenilor, decizia asta de la Înalta Curte, da, ce înseamnă pe românește? Că ce zice Mititelu, că federația e ilegală, că Burleanu e... Ce zice Mititelu? Sau explicați-mi ca să înțeleagă omul de rând. Acum aș spune ce un lucru. Adică acum trebuie să stabilească o instanță. De ce? Pentru că de acum încolo se aplică așa, înțelegi? Dar dacă mergem în spate și spune, da, domnule, asta s-a aplicat așa, și facem noi o nouă federație, să spunem. Că nu poate să o desfințeze pe asta, să spunem, domne, e nelegal constituția. Ea a fost constituit și ei au fost votați de niște oameni care n-au fost legal constituiți. Dar noi putem să cerem asta dacă facem, că trebuia în 30 de zile să cerem, înțelegi? Din 2023, atunci, de a să cerem. Uite, domne, ta, au trecut 30 de zile, noi nu mai putem, că nu știam nici noi, acum am aflat ieri, că de hotărârea în alte curți. Ei au aflat despre ea și au încercat să modifice statutul cu aia 13 iși, care nu-i cunoaște nimeni pe aia. Înțelegi? Au făcut o poziție Mititelu și a zis, nu, domnule, nu pot să faci. Și, deci în 250 au lăsat 13 iși, adunare generală, tu ai pomenit? Păi de aici se vede că vădit că ei au făcut o adunare generală cu 13 iși. Peste noaptea, sau cum e expresia? Noaptea ca hoții. Așa, nu. Bine, mă, fă noaptea ca hoții. Ei, noi o să facem o federație nouă. O, scriem, uite, domne, noi cu tare membri scriși în asta, în tabelul asociațiilor și atunci facem o nouă federație. Ne înscriem și cerem dizolvarea lui aia și înscrierea lui asta, în locul lui aia. Și gata. Am înțeles. Astăzi, la ora asta... Și să facă comparație între ele, să vedem care este mai legală. Bă, că sunt două. Care e mai legală și care e mai legal constituție? Astăzi, la ora asta, Burleanu este președintele federației sau nu este, conform legii? Bă, el este președintele federației. Pentru că el de ce este președinte? Chiar dacă a fost, cum spun unii, chiar dacă el a fost votat de membrii care nu au fost înscriși în tabel, el, adică noi trebuia să contestăm în 30 de zile toate. Noi nu le-am contestat. El acum este președintele federației până în momentul când se dizolvă federația și constată o hotărâre judecătorească, judecători, că e alta valabilă federație. Că trebuie să avem o federație, nu? Ce facem? Nu avem o federație? Am înțeles. Și când durează, domnul Becali? Bă, Corea, ce facem? Facem ca FCSB cu Steaua? Domnule, să o anulăm pe aia? Nu, avem o federație, asta e, cum a fost ea,
cu tare, cu bune, cu rele, nu s-a știut bine legea, ce a făcut, s-a făcut federația asta, da? E, dar acum eu spun așa, băi, s-a greșit, asta nu înseamnă că acum ștergem totul și desfințăm totul, nu, nu putem să facem, că trebuie să o punem în legalitate pe asta. Dar noi o punem în legalitate pe asta. Dar dacă ne lași în pace tu, că dacă tu ești criminal și nu mă lași în pace, să învăț să-mi fac echipă, să-mi joc eu morișca mea cu jucătorii mei, că am trei jocuri înainte în campionat, păi ce fac, joc cu Musi în Liga Campionilor? E bun Musi. Dar chiar cum vi s-a părut Musi? Chiar, că vreau să vă întreb. Băi, extraordinar. Da? El va juca, nu mai va juca Radu Slavescu, cu părerea mea să ducă să-l împrumut undeva, că nu mai are loc în fața lui Musi niciodată în viața lui. Nu, așa este, așa este. Niciodată în viața lui. Musi e un jucător talentat. Dar nu, dar eu mai am și pe... Eu mai am și pe Tavi Popescu, care e U21. Uh-huh. Dar nu-i vorba de asta. Tavi, eu vreau să-mi fac echipa cu cine vreau eu. Eu vreau să-mi joace echipa mea. Am acum două competiții, și Liga Campionilor și campionat. Vreau să-mi rulez jucătorii. Băi, Horia, la fotbal o mică rotiță contează. Păi că nu sunt 1000 de rotițe. Sunt 10 rotițe. Dacă una din 10 alea influențează mult, foarte mult. Corect, nu una nu merge, poate să dea tot mecanismul peste cap. Tot peste cap îl dă. Da, da. Și dacă tu rotița aia nu o schimbi, dar să vezi rotița când o schimbi, să vedeți și vezi, e bună rotița aia, da, pune da. Altă rotiță. Bună rotiță Musi ăsta, bună rotiță, domn Becaliu. Lasă-mă pe Musi, că nu mă înțeleg de Musi. Pe mine mă interesează să joc, dacă e să fie cu Musi, să fie cu Musi. Dar dacă e să nu fie cu Musi, care-i treaba? Să fie cum vreau eu, nu cum vrei tu și mă obliști tu pe mine. Uh-huh. Pentru că eu vreau să-mi fac ăia trei din față, că sunt clari. Adică bine, acum să vedem. E o mare întrebare. Cine va fi? Va fi Căpșut? Va fi de drept? Și acum cea mai mare întrebare va fi Lixandru, pe care eu l-am plăcut foarte mult, dar a venit unul Baba din spate care s-ar putea să îi depășească pe amândoi. Și atunci Baba și Volarul e care iar e al treilea și mai vorbind de aia trei din față. Iar aia trei din față o să fie Ștefănescu, ăsta cum îl cheamă? Băluță? Da. Și unul din aia, Popa, cred că o să fie David Niculescu. Deci păi cum? Dacă tu mă pui să joc cu Musi, bă, nebunule și nebun, pe cum să joc, bă, cu Musi? Că trebuie să-l pun acolo, să-mi joace Radu Niculescu, să văd cum se combină acolo cu Băluță și cu Ștefănescu. Păi eu de unde știu care, cum se combină și cum se împin acolo. Da, contează, mai ales în compartimentul ăla care îți face diferența. Păi acolo îmi face diferența, iar dacă eu nu știu cine ce, cu cine, cum, că nu știu cum e. Că n-ai cum să, la fotbal nu știe n-asta. Deci acum aveți Băluță pe dreapta, Ștefănescu, Băluță și al treilea cine? Tavi, cine o să fie pe stânga al treilea? Păi nu toată, nu. Băluță va fi pe stânga. A, Băluță pe stânga, Ștefănescu pe dreapta și în față cine rămâne până la urmă? David Niculescu, cred, ce am văzut aseară. Sau Popa. Dacă, nu știu, Popa, să vedem, e posibil și Popa, poate a fost puțin emoționat aseară. Cum vi s-a părut Popa, așa, în două vorbe? Bă, Coria, nu știu, lasă-mă cum asta așa de supărat cu asta. Sunteți pe asta, am înțeles. Băi, sunt așa de supărat, nu, dar știi de ce sunt supărat? A. Bă, pentru mine, la mintea mea refuză, pentru că eu dacă toată viața mea am avut dreptatea, că așa am fost cu dreptatea de mic copil, când eram cioban pe câmp. Dreptatea era dreptate. Venea o oaie la mine în turmă, dacă era una străină, căutam pe stăpânul ei să o dau. Alții, dacă era, o făceau pierdută. Eu am fost cu dreptatea. Dar care-i treaba? Și numai că am fost cu dreptatea. Eu am fost toată viața mea stăpân. Eu la mine n-a existat nimeni să mă stăpânească, putea să fie cel mai mare șmecher și bagabuș și-o fi fost el. Nu putea să mă stăpânească pe niciodată în viața lui. Că n-avea cum. Că eram prea puternic. Înțelegi? Apoi de acum eu nu accept eu că e peste mintea mea că vine unul, bă, tu bagi 30 de milioane de euro. Da, mă, dar eu sunt unul care a venit de la țară, de la Buzău, de unde a venit el. Și băi, acolo m-a băgat securitatea pe mine, pe la securitate, pe la Ștefan Gheorghiu sau ce aia de securitate, ce o fac ei toți becherii bagabonți ăștia, că se duc pe aia de compania de securitate națională și de acolo
Și ei se lansează toți bagabonți, ba politică, ba ministru, ba... Haide să nu folosim expresii din astea. Dar nu se poate, bă, Horia! Bă, nu se poate așa ceva! Păi cum tu vii tu să-mi impui tu mie așa ceva? Păi poate, poate vă înțelegeți luni, domnul Becali. Poate vă înțelegeți luni. Bă, poate mă înțeleg. Hai să vă mai spun ceva. Bă, Horia, da. Dacă mă înțeleg, o să-i cer iertare. Băi, Răzvane, sau domnul Burleanu, zic că nu, Răzvane, spun la prieten. Băi, iartă-mă. Domnul Becali, hai să vă mai spun o... Bă, Horia, trebuie să-mi înțelegi și voi și el, trebuie să înțelegeți intrigarea. Este strigătul omului care nu suportă mizeria asta și care nu suportă ca cineva să-i dea ordine pe banii lui. Nu da. Suportă. Domnul Becali, sunteți avantajat strategic total la ora la care discutăm acum, pentru că Burleanu e sub o presiune foarte mare. S-ar putea să primiți ce doriți. Păi eșichierul ăsta al strategiei... Vreau normalitatea. Știu, dar el e sub presiune. S-ar putea să vă înțelegeți luni. Păi să vedem, dacă ne înțelegem, atunci eu... Adică va pica mânușă și dumneavoastră tot ce se întâmplă acum, pentru că lui zic și eu, ia, e greu domnul Becali Burleanu să se bată cu toată lumea. Bă, dar pentru ce să se bată, dacă ar fi deștept, pentru ce să te bați? Ce nevoie ai să te bați când îți vezi de treaba ta? Dar poate, el chiar crede, poate că e bună regula asta, poate, nu știu, zic și eu. Păi dacă e bună la el acasă, mă! Am la el acasă, nu la mine, mă! Nu vreau să facă el bine, mă! Am înțeles și tu, că e... Bă, tu nu vezi că și tu vorbești aiurea. Nu, domnul Becali, n-ați înțeles ce v-am spus. Ascultați-mă puțin. Eu v-am spus că el în sinea lui crede că face bine. Asta v-am spus. Nu vorbesc aiurea. Bine, dar el e pus să facă bine la el acasă. Am înțeles. Nu la mine în casă. Da. M-ai înțeles? Da. Că și dumneavoastră a zis mai devreme. Domne, pare un băiat bine intenționat așa. Ce? A zis asta mai devreme, nu pare un om rău. De asta v-am zis. Nu pare un om rău, dar nu înțelege un lucru că nu poate stăpâni ce e altuia. N-am înțeles. Adică el crede, că de aia spun securitate, că ia securitatea, e așa e obișnuită ia securitatea criminală. Că așa lecțiile dă pe acolo, pe la colegiul ăla național, de ce fac ei pe acolo, că ei sunt stăpâni securității și sunt stăpânii lumii ei. Și da. Ei voi vă și stăpâni. Unde și aveți știți unde aveți voi. Mare dreptate? Atacul unde dumneavoastră vreți să mișcați lucrurile și să fie cel mai bun atac, ăla ți aduce bani, ăla îți bagă bani în buzunar. Păi ăla, vezi, mai ales gândiți-vă dacă l-aduce și pe... Gândiți-vă ce atac aveți acum. Prea multe ție, hai că toată presa, să mai știe și presa numai tu, hai pa! La revedere! Îl așteaptă toată presa. Da. Conferință da. La pata. Dezlănțuit! Îți dai seama cine a vorbit a fost Gigi în campionatul ăsta european? S-a vorbit numai despre campionatul european? Da. Acum e așa drum. Cum? Da. Da, vedem ce se va întâmpla. Chiar... Da, aici că se duce Rotarul. Și Rotarul se duce luni la întâlnire. Da, se duc 2 din 16. Da, și... 3. Nu, eu cred că e greu de... Mai ales da, pe emulația asta... Adunarea generală, da. Emulația asta creată de participarea României la campionatul european. Există susținere față de cei din conducerea Federației Române de Fotbal și cred că este greu. Iar strict la beneficiile regulii, cred că sunt pe undeva împotrivă cei care își permit să cumpere, cei care din punct de vedere financiar stau foarte bine. Pentru cluburile care nu își permit să dea sute de mii sau mai mult pe un jucător, e mai la îndemână varianta asta de a promova, de a forța chiar, că până la urmă asta s-a și dorit, forțarea unor jucători tineri pentru a avea continuitate, a avea meciuri în picioare la nivel de Superligă, să fie soluții pentru echipa națională de tineret, în primul rând, și pentru a ajuta și cluburile ulterior să-i valorifici. Primul efect al ceea ce s-a întâmplat la campionatul european a fost în ședința de guvern de ieri, în care domnul prim-ministru Ciolacu a spus că fiecare leu care va fi investit în centre de copii juniori și în academii va fi dublat de către guvern, din bani publici. Asta e cea mai mare veste care a fost dată în ultimii ani pentru sport, adică pentru fotbal în general. Nu, bun, au zis că o să facă un memorand. Durează, stai. Durează. De acord, stai să o văd că au mai spus, tu nu vezi. Azi spun că s-a legile azi, peste o lună nu mai s-a legile azi, peste 6 luni. Schimbă cuvânt. Azi avem memorandum că la un leu investit de un privat în academii bagă un leu și guvernul.
până se găsește fonduri, că fonduri sunt, publică. Nu trebuie să găsești mecanismul. Aici este cadrul cum face legal, asta. Cadrul legal. Stai, Vivi, stai. Stai, asta e și declarație electorală asta, știi cum e. Dom'le, băgăm, facem, dregem, mai înțeles, dar știi.